Mulțumesc mult de tot! Mulțumesc! Mulțumesc din inimă, fiindcă este un moment foarte important în viața mea. Este pentru prima oară când vorbesc unei părți a poporului meu drag pe un stadion. E prima oară când ni se întâmplă acest lucru. Am vorbit în piețe, am vorbit pe străzi, am vorbit între blocuri, am vorbit în cămine de cultură, în săli de cinema, în case de oaspeți, în case de fel de întâlniri. E bine, pentru prima oară pe un stadion și pentru acest lucru n-am să vă uit niciodată. Mulțumesc de pe acum, vă rămâne cunoscător. Ce ți se întâmplă prima oară în viață, nu uiți niciodată și nici ceea ce o să li se întâmple ciocoilor peste câteva săptămâni o să-i marcheze și pe ei pe toată viața, mai ales cât vor sta la închisoare, se vor gândi și la dumneavoastră, că datorită dumneavoastră au ajuns acolo și în sfârșit, mulțumită dumneavoastră, o să scăpăm de ei. Suntem deja o forță, dacă deja umplem stadioane. Mulțumesc oricum pentru această așteptare extraordinară.
Este adevărat că poporul român așteaptă de 22 de ani ceva să se întâmple. Este adevărat că poate nu suntem noi cei mai potriviți să facem această schimbare, poate că nu suntem noi cei mai inteligenți și cei mai bravi și cei mai curajoși și cei mai cinstiți dintre semenii noștri. Dar așa a fost să fie, așa a vrut Dumnezeu, ca acum 2 ani să mi se întâmple mie o maximă nedreptate și apoi dumneavoastră să mă susțineți și să mă eliberați din închisoare și apoi eu la schimb să încerc să vă eliberez pe dumneavoastră din marea închisoare numită astăzi România. Așadar, suntem strâns legați unii de alții, depindem unii de ceilalți, noi cei de aici de pe scenă de dumneavoastră, cei de la firul ierbii și la propriu și la figurat. Colegul meu din America, Horia Mocanu, are o vorbă și spune că nicio țară nu poate fi schimbată decât de la oamenii de la firul ierbii. Ori dumneavoastră, poporul român, talpa țării, cum vi se mai spune, sunteți astăzi chiar la firul ierbii, cu picioarele pe iarbă și o să vedeți și jos frunză verde, prima frunză verde care se va usca, care se va ofili primăvara. Vă dați seama, cei din PDL care astăzi și-au schimbat culoarea din portocaliu în verde, tot încearcă să se ascundă după cai verzi și încearcă să vă fraierească, să vă înșele încă o dată. Eu cred că nu o să le mai meargă și eu cred că dumneavoastră veți învinge și țelul nostru suprem va fi îndeplinit. Acesta este Jos Băsescu! Aceasta e și dorința copiilor dumneavoastră, este visul nepoților dumneavoastră să pice Băsescu. E clar că acest lucru se va întâmpla mai devreme sau mai târziu și atunci când Băsescu va pica, un întreg popor se va ridica. Adică dumneavoastră, cei de aici, de pe acest gazon, de pe acest stadion minunat, în sfârșit veți ajunge la putere, în sfârșit veți fi stăpâni în propria dumneavoastră țară. Credeți-mă, în 2012, gata, s-a terminat cu hoția, gata, s-a terminat cu sclavia, nu vom mai avea un popor de slugi, un popor de subalterni, nu vom mai avea un popor de oameni obidiți și oprimați, ci în sfârșit vom avea un popor de stăpâni, iar cei care vă vor conduce, o să vedeți, vor fi tot timpul la ordinele dumneavoastră. Cei de aici, de pe scenă, cei dintre dumneavoastră de aici, din această mare adunare, cei care acum ne privesc la televizor, oamenii cei mai corecți și cei mai buni dintre noi se vor ridica și vor conduce această țară și o să fie tot timpul la cheremul dumneavoastră, fiindcă dumneavoastră veți fi stăpânii, iar ei vor fi subalternii dumneavoastră. Și dacă dumneavoastră veți da un ordin, ei așa vor face întocmai și la timp. Dacă dumneavoastră ne împuterniciți pe noi, cu puținele noastre forțe, dar ajutați de dumneavoastră, să-i dăm jos pe ciocoii din județul Bihor, să-i dăm jos pe ciocoii... Dacă dumneavoastră o să ne cereți acest lucru, noi vom executa, spuneam, acest ordin, fiindcă tot timpul, dacă primim un ordin de la poporul nostru, trebuie să-l ducem întocmai și la timp la executare. Dacă o să ne spuneți și o să ne trimiteți la București să-l dăm jos mai repede pe Băsescu, așa o să facem, ca să vă scăpăm cât mai repede de această soartă crudă și apoi să punem în mișcare întreaga Românie, să îndeplinim întâi acele 20 de puncte, notate văd și pe panou acela de la tribună. Curteanu primar la Popești! Curteanu primar la Popești! E adevărat că domnul Curtean e viitorul dumneavoastră primar și este aici la Vă confirm acest lucru. Până nu de mult în România era deținut un record undeva la Sibiu. Un primar, Claus Iohannis, câștiga alegerile cu aproape 90%. Am văzut toate sondajele din localitatea dumneavoastră și credeți-mă, o să intrăm în cartea de istorie și în cartea recordurilor cu rezultatul pe care îl va înregistra domnul Curtean la alegerile din 10 iunie. Înțeleg că o să obțină 99% domnul Curtean. Oameni ca domnul Curtean noi avem peste tot, în toată țara, propuși pentru aceste funcții importante de primar. Funcția de primar e foarte importantă în România, fiindcă dumneavoastră de să aflați și pe această cale,
că primarii români, cei 3185 de primari, sunt în general vinovați pentru tot răul din țară. Ei vă fură 40% din banii dumneavoastră, cel puțin, asta conform unui studiu al Curții de Conturi. Dar sunt localități, cum e localitatea dumneavoastră, unde v-au fost furați 80%, 90% din bani. Și vedeți, și asta o coincidență, că pe cât de mulți bani v-au dispărut dumneavoastră din buzunare în ultimii ani, pe atât de tare vi-l doriți pe domnul Curtean aici la putere. Sau pe atât de tare doriți Joyce Ciocoie din Bihor. V-au furat peste 90% din bani, dar și dumneavoastră o să dați peste 90% din voturile dumneavoastră poporului, Partidului Violet, acestei forțe, de fapt, fiindcă nu putem numi doar partid politic, e o forță spirituală care, vedeți, vă animă, vă mână în aceste întâlniri cu noi, vă fac să ne așteptați cu minți și răbdători, deși uneori, noi, repet, întârziem peste măsură. Poate trebuia să venim acum 22 de ani, poate trebuia să venim acum 10 ani, poate trebuia să venim măcar acum 4 ani. Dar iată, mai bine mai târziu decât niciodată, se spune în România, și astăzi am venit, chiar și cu această întârziere de aproape 3 ore. Dar o să vedeți, nu vom întârzia deloc, nu vom mai întârzia după rezultatul acesta fabulos în alegeri și vom veni pe acest stadion să sărbătorim victoria domnului Curtean imediat după 10 iunie, într-o formă și mai frumoasă, să petrecem și apoi să ne pregătim pentru lupta cea mare, lupta din noiembrie, când împreună cu domnul Curtean și cu toți primarii din România, cu toți primarii poporului, trebuie să pregătim căderea actualului guvern și aducerea în sfârșit a unui guvern, la puterea unui guvern al poporului, care să vă dea înapoi locurile de muncă furate, să vă aducă copiii de la muncă din străinătate acasă, să vă dea în sfârșit medicamente gratuite și mai ales să vă facă pensiile și salariile după cum munciți și după cum meritați, adică la nivel occidental. E un moment de răscruce în istoria țării noastre și dumneavoastră veți scrie împreună cu noi istoria și o să vedeți, o să fiți mândri de asta, o să povestiți copiilor și nepoților dumneavoastră peste câțiva ani, peste mulți ani, copiile, nepoate. Eram la un moment dat, într-o seară, la Sfințit, pe un stadion, împreună cu Dan Diaconescu și prietenii lui, și acolo am pus la cale schimbarea țării. Acolo am făcut această proclamație, să spunem așa, proclamația de la Popești, cu 2 de PP, de aici vine și Partidul Poporului, vin inițialele noastre, și de aici vine și Puterea Poporului, alte inițiale duble cu noroc. Nu doar Dan Diaconescu reprezintă un nume cu inițială dublă, ci și Partidul Poporului e tot un nume cu inițială dublă și dumneavoastră de să știți că între dumneavoastră, printre dumneavoastră, sunt foarte mulți de Dan Diaconescu. Probabil fiecare dintre dumneavoastră este un Dan Diaconescu mai bun sau mai drept decât cel de pe scenă, dar dumneavoastră mă trimiteți pe mine să vă reprezint, iar eu am să vă rog pe dumneavoastră să mă reprezentați aici, în această localitate, și să căutați mereu pe buletinele de vot sub numele Dan Diaconescu, numele prietenilor mei. Dacă în cazul localității este domnul Curtean, în cazul județului Bihor este domnul Hulea, prezent aici, de asemenea, lângă mine pe scenă. Îl vedeți aici pe viitorul președinte al Consiliului Județean Bihor. Atunci când o să avem un nou președinte de Consiliu Județean și când o să avem un nou primar, în fine, puteți sta liniștiți că banii dumneavoastră nu mai sunt furați. Și când banii dumneavoastră nu o să mai fie furați din conturi, din visterie, din trezorerie, în sfârșit viața dumneavoastră aici pe plan local se va ridica. Iar când la centrul, când la guvernul țării vor lucra prietenii mei de aici de pe scenă și alții care n-au venit încă, dar o să ne însoțească în vizitele viitoare. Adică atunci când în guvern vor lucra poate cei mai cinstiți dintre români. Și vorbesc aici în primul rând de Florin Condurățeanu, unul dintre marii patrioți români, doctorul de suflete. Alături de Florin Condurățeanu, de asemenea, va mai face parte din viitorul nostru guvern, ca ministru al sănătății, doctorul chirurg, eminentul chirurg din Germania, doctorul Paul Purea. Și el cu dublă inițială de la